Salutare tuturor! Acesta este un nou tutorial video oferit de compania Autodoc, cu instrucțiuni pentru înlocuirea pieselor auto. În acest filmuleț vă vom arăta cum puteți înlocui de sine stătător braț suspensie roata din față pe Volkswagen Golf 5. Slăbiți șuruburile de fixare a roții. Scoateți roțile din față. Utilizați o cheie în combinație fixă numărul 18. Deșurubați suportul care fixează articulația sferică pe fuzetă. Utilizați o priză numărul 18. Deșurubați elementul de fixare drept al brațului. Utilizați o priză numărul 18. Deșurubați elementul de fixare stâng al brațului. Utilizați o priză număr 16. Deșurubați elementul de fixare stâng al brațului. Îndepărtați brațul. Instalați noul braț de suport al suspensiei. Utilizați o priză numărul 18. Strângeți elementul de fixare drept al brațului. Utilizați o priză număr 16. Strângeți elementul de fixare stâng al brațului. Utilizați o priză număr 18. Strângeți elementul de fixare stâng al brațului. Introduceți suportul sferic în fuzetă și fixați-l cu ajutorul unei noi piulițe. Utilizați o cheie în combinație fixă numărul 18. Strângeți suportul care fixează articulația sferică pe fuzetă.
Utilizați o priză numărul 18. Strângeți elementul de fixare drept al brațului. Montați roata. Vă mulțumim că ați vizionat tutorialul nostru. Abonați-vă la canalul Autodoc și nu pierdeți noile filmulețe. Dacă v-a plăcut acest filmuleț, dați-ne un like și distribuiți-l și prietenilor dumneavoastră. Vă dorim o zi bună!